Bună dragilor și bine ați venit sau revenit la o nouă etalare. De această dată vă aștept la o etalare în 3 variante de răspuns, în care vom încerca să vedem ce urmează pentru dumneavoastră în următoarele 72 de ore din momentul în care vizionați acest videoclip. Nu contează data când a fost postat acest video, ci contează momentul în care voi îl vizionați. Puteți să alegeți și toate 3 variantele. Dacă simțiți nevoia să ascultați mai multe mesaje, înseamnă că Universul are să vă transmită informații prețioase. Iar pentru cei care simțiți să alegeți alegeți două numere, puteți să alegeți un număr pentru voi, unul pentru altă persoană, puteți să alegeți un număr pentru dragoste, unul pentru carieră, unul pentru sănătate sau spiritualitate, unul pentru familie, alții, depinde cum simțiți, așa este cel mai bine. Nu uitați că eu am notat timpii și găsiți acolo în descriere sau găsiți capitolele pentru fiecare număr în parte. Avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra galbenă. Vă rog să alegeți intuitiv, dragilor. Sper că v-ați gândit, puteți să dați pauză și să vedeți, să meditați puțin asupra acestor 3 variante. Bun, sper că v-ați ales, ne vedem la varianta sau la variantele alese de către voi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz, cei de la numărul 1. Hai să vedem, dragilor, ce mesaje are tarotul pentru voi, ce se întâmplă în următoarele 72 de ore din momentul în care vizionați acest clip. Hai să vedem, dragilor, ce se întâmplă pentru voi. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu. Hai să vedem. Primul mesaj pentru voi vă spune că sunteți într-o situație de blocaj unii și e ca și cum nu prea mai înțelegeți nimic din ceea ce vi se întâmplă. E o situație destul de delicată aici pentru cei mai mulți dintre voi. E o situație destul de tensionată în care vă aflați, ori aveți mult de lucru, ori este o perioadă destul de apăsătoare, nu vă găsiți pe cineva sau sunteți într-o relație în care e nevoie să vă sacrificați, voi duceți tot greul, iarăși, pentru alții dintre voi. Hai să vedem ce urmează, ce vine către voi în cadrul acestei situații. Asul de cupe. Apare o șansă, dragilor. Ia uitați ce frumos. Apare o șansă. Apare o șansă. Apare o invitație la relaxare pentru unii dintre voi. Apare o invitație care ține de iubire. Ceva care ține de inima voastră, poate într-o vacanță, dacă vă pregătiți să mergeți undeva sau dacă vreți să mergeți la o plimbare sau să aveți parte de o activitate prin care să vă relaxați, să meditați. Acum, în sfârșit, aveți ocazia să cunoașteți o persoană nouă. Alții, posibil să găsiți o soluție la o problemă în care vă aflați. O veste foarte bună pe care o primiți, văd aici, o veste foarte, foarte bună. De pace, de împăcare pentru alții dintre voi. Hai să vedem exact despre ce-i vorba cu această veste. De la cine e sau despre ce e. Wow, ce frumos! Dragilor, această veste pur și simplu vă bucură, vă minunează sufletul, vă împlinește foarte mult. Văd o împlinire și o mulțumire extrem de mare din partea voastră. Poate e vorba de cineva care tot a stat aici în umbră, nu prea a comunicat sau a evitat să vorbească, da, cu voi, și poate fi o persoană din trecut care revine și care vă dă veste, vă întreabă ce mai faceți, poate vă invită la o relaxare, vă invită la o plimbare pentru alții dintre voi. Hai să vedem mai departe. Și ia uitați, luați și o decizie, parcă stați aici pe gânduri împreună cu această persoană sau în cadrul acestei întâlniri,
Poate după această veste pe care o primiți, că nu e neapărat să fie vorba de o întâlnire fizică, cineva vă dă un telefon, vorbește cu voi și uitați, sunteți foarte mult puși pe gânduri. Ce decizie să luați? Care este cea mai bună soluție pentru voi în toată această situație, ca să spun așa. E bine că analizați lucrurile, asta este foarte, foarte bine. Continuăm citirea, dragilor, să vedem după ce urmează. Și se pare că ori vă apucați să reparați această relație sau vă apucați de a repara ceva în următoarea perioadă. Pentru alții văd aici că e posibil să lucrați la ceva cu mâinile sau să lucrați la ceva atunci când vine vorba de un lucru mai amănunțit, mai special pentru alții dintre voi. Hai să vedem, dragilor, despre ce este vorba. Unii sunteți pregătiți, vă faceți curățenie în viață, în general vorbind. Sunteți pregătiți să lăsați anumite lucruri în spate în care ați investit foarte, foarte mult și să vă îndreptați către noi tărâmuri. Văd o muncă în echipă sau împreună cu niște prieteni, reușiți să vă revedeți, reușiți să echilibrați lucrurile. Poate într-o relație de trio pentru alții dintre voi, posibil să reușiți să puneți capăt, da? Poate să renunțați la anumite lucruri toxice. Ia să vedem, dragilor. Cei cu 8-ul de monede mă interesează. Da? E vorba de un final, de o transformare mare. Voi vreți să puneți capăt la ceva, dragilor. Vreți să vă eliberați de ceva anume. Și e adevărat, acum aveți ocazia. Cine știe, poate văd aici că e posibil să aveți o discuție în contradictoriu cu cineva referitor la zona locului de muncă pentru alții dintre voi. Parcă, sau pentru alții ca și cum vi se schimbă situația în care sunteți, pentru cei care vă căutați un loc de muncă. Acum aveți ocazia să găsiți. Pentru cei care aveți deja un loc de muncă, în urma unei discuții în contradictoriu, văd că aici aveți parte de o reușită și de tot felul de cuvinte de laudă, de apreciere, dar oricum ar fi, se încheie ceva. Se încheie o perioadă, se încheie un proiect, văd că reușiți să încheiați ceva cu brio. Și e cu succes pentru voi. Hai să vedem ce lăsați voi în spate aici cu 8-ul de cupe. Ce vreți să lăsați în spate? Ce o să lăsați în spate, de fapt? Ce o să lăsați în spate, da? O să lăsați în spate ceva vechi, ceva din trecut, da? De asemenea, o să lăsați în spate niște iluzii pe care vi le-ați făcut în legătură cu o persoană, în legătură cu o relație. Văd aici o decizie radicală, după cum v-am spus, unii se pare că deveniți mai înțelepți sau poate chiar văd că vă întâlniți cu o persoană care este mai intuitivă, este o persoană care îi ghidează pe ceilalți, care îi ajută pe ceilalți și care v-ar putea lumina mintea aici. Ia să vedem spre ce vă îndreptați. Judecata, vă îndreptați spre ceva de destin, vă îndreptați spre ideea aceasta de a clarifica situația, de a clarifica ceva anume, cineva din trecut, iarăși o revedere văd aici, după o perioadă în care nu prea s-a comunicat. Poate ați avut parte de o aventură sau ați avut parte de o persoană, știu eu, mai aventurieră din fire, sau la locul de muncă cineva a cam luat niște decizii după propriul plac și văd aici că voi o să vă răzvrătiți pe de-o parte, o să vă cereți cu adevărat drepturile. Dragilor, acesta a fost citirea pentru cei de la numărul 1. Vă invit cu drag să mai vizionați un număr dacă simțiți nevoia. Eu vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți o zi sau o seară binecuvântată. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem ce urmează pentru voi în următoarele 72 de ore. A sărit o carte. Văd că voi sperați foarte mult la ceva în momentul de față. Dacă sunteți femei, sunteți niște femei foarte pline de viață, foarte pozitive, știți foarte bine ce vreți, știți să vă urmăriți interesul, știți să zâmbiți atunci când este cazul. Sunteți persoane mai iubitoare, așa, de viață, persoane foarte pozitive, văd aici. Și văd că sunteți într-o situație în care ceva sau cineva va atrage foarte, foarte mult. Această atracție e ca o tentație, adevărat, însă în egală măsură se cere de la voi să
acționați așa într-un mod mai tineresc. Pentru doamne și domnișoare, văd că aveți aici de-a face cu o persoană mai tânără, pentru unele dintre voi. Poate fi un copil sau o persoană care vă seamănă. Dacă nu e așa, atunci văd că e cineva care vă pasionează sau ceva ce vă pasionează, un domeniu. Așteptați cu sufletul la gură ceva anume, o revedere. Văd că aveți niște probleme aici, niște probleme, nu prea știți ce decizie să luați alții dintre voi. Și hai să vedem ce se întâmplă, da, referitor la toată această poveste. Hai să vedem ce urmează. Două cărți au vrut. De la distanță. Cine știe, e posibil să primiți o veste. Văd aici că în următoarea perioadă, ca să spun așa, în următoarele 72 de ore, inițial nu reușiți să comunicați cu cineva. Este o persoană foarte plină de viață, foarte pozitivă, este o persoană care știe ce vrea, dar văd că o să aveți parte de o surpriză foarte mare din partea unei persoane care până acum nu a comunicat și pe nepusă masă, posibil să aveți o discuție total neașteptată, poate ușor acidă, dar ideea este că e o discuție clarificatoare. Văd o întâlnire cu o persoană aici, iar se vede foarte intens. Hai să vedem, să clarificăm puțin acest 2 de spade. Ce vrea să ne spună? Ce mesaj are pentru voi, mai exact? Bun, e o persoană care văd că a stat așa toată noaptea, s-a gândit și acum să știți că o să vă dea o veste care are legătură cu o întâlnire. Pentru alții poate fi o întâlnire la o vreme de seară pe care o aveți cu o anumită persoană sau o întâlnire în secret, cum s-ar spune. Dar este ceva cu totul și cu totul special și posibil ca nici voi, nici cealaltă persoană să nu știe exact cum să comunice, cum anume să pună problema. Hai să vedem următoarea carte. Cavalerul de spade, ce vrea să vă spună, ce vrea să vă transmită. Unii e ca și cum ați pornit aici într-o aventură, da? Poate pe zona locului de muncă, poate ceva v-a făcut să fiți așa mai entuziasmați, unii posibil să vă fi comportat așa puțin mai tinerește, da? Față de vârsta pe care o aveți și să vă treziți pe total neașteptate cu o persoană care vine și spune lucrurilor pe nume. Este o persoană foarte serioasă, care vrea ceva foarte stabil cu voi. Posibil chiar să aveți o discuție destul de apăsătoare, da? Unii poate sunteți într-un fel de aventură sau într-o situație care momentan așa vi se pare interesantă, vă pasionează, este plăcută, însă în esență posibil să vă treziți că cineva cere de la voi mult prea mult, da? E vorba de un nou început, cineva vrea împăcare sau e o nouă persoană cu care voi intrați în contact. Este ceva cu totul și cu totul special aici. Parcă este cineva care spune gata, vreau ceva stabil, gata, vreau ceva serios. Hai să vedem în continuare ce se întâmplă pentru voi. Ce urmează? Au sărit 3 cărți. 3 cărți lăsăm. În continuare, dacă așteptați niște bani, să știți că îi primiți în următoarea perioadă, dar văd aici că totuși o să vă bucurați foarte, foarte mult, dar se cere de la voi să luați lucrurile încet și sigur. Dacă e vorba de o relație, atunci lucrurile, adevărat, se stabilizează. Unii posibil chiar să vă simțiți așa independenți, să vă simțiți siguri pe voi, să știți ce vreți. Și iarăși apare această carte de nou început, dragilor, nou început. Cineva o să vă propună ori o nouă ofertă de muncă, ori semnați un contract, dar văd foarte multă bucurie din partea voastră. E ca și cum nici nu vă vine să credeți. Hai să vedem ce e cu acest 9 de monede, ce vrea să vă spună mai exact, despre ce e vorba. Da? Are legătură, ia uitați aici, cu
o petrecere, cu o întâlnire, o bucurie pe care o aveți, da? Dar e bine aici totuși să înțelegeți, da, că destinul v-a ales să vă ofere această oportunitate, această persoană serioasă sau această ofertă de muncă pentru alții, da? Ceva așa foarte stabil care apare către voi. Și e ca și cum petreceți aici, parcă aveți parte de un eveniment, de o petrecere. Ia uitați, și apare o victorie. E vorba de niște bani pe care îi primiți, niște cadouri, ceva reușiți voi aici să echilibrați. Dragilor, aceasta a fost citirea pentru voi, cei de la numărul 2. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și puteți să mai ascultați un număr sau celelalte două numere dacă simțiți nevoie. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 3 cu piatra galbenă. Hai să vedem pentru voi ce urmează în următoarele 72 de ore. Hai să vedem inițial situația, ce vă frământă, ce se întâmplă, despre ce-i vorba. Wow! O să iau doar cărțile care sunt cu fața în sus. Așa sunt ghidată să fac. Dragilor, în primul rând, voi aici sunteți într-o situație destul de ciudată, aș spune eu. Adică parcă vreți să clarificați ceva anume, vă luați sabia la voi și tare mult vă doriți să aflați până la urmă care e adevărul, să vedeți exact despre ce e vorba. Probabil s-a întâmplat un eveniment total neașteptat care ține de zona locului de muncă, de o persoană din familie, niște bani, da, pe care i-ați primit sau pe care aveți ocazia să îi primiți. Hai să vedem în primul rând ce-i cu acest eveniment total neașteptat. Despre ce vrea să vă spună. Să dau cărțile mai așa, să le vedeți. Ce-i cu acest eveniment? Hai să clarificăm pentru voi. Bun, e vorba de o victorie, de o reușită care a apărut pe total neașteptate aici la voi. Ia uitați ce frumos se vede. Deci e o victorie, e o reușită care a apărut aici la voi și care pur și simplu v-a schimbat viața. Parcă pentru unii e ca și cum începeți să vă respectați mai mult, începeți să reacționați mai altfel atunci când vine vorba de ceilalți. Și pentru alții văd că se schimbă foarte mult sau s-a schimbat o relație care are legătură cu un bărbat sau un bărbat din viața voastră. Poate e un bărbat care face afaceri, care lucrează în vânzări, care știe bine să negocieze, știe bine să pună problema și care are parte de un final. Da? Și este ca o victorie și chiar ca o surpriză plăcută. Dacă sunteți doamnă, poate chiar și voi ați uneltit la așa ceva. Mai departe, văd aici că aveți de lucru la ceva în următoarea perioadă, ceva care ține de casă, de familie, poate chiar intrați în contact cu o persoană care lucrează de acasă și această persoană văd că stă foarte bine din punct de vedere financiar. Da? Poate niște bani pe care îi primiți. Hai să vedem la ce munciți voi aici sau la ce, mai bine spus, la ce o să munciți. Că deja am trecut de 2 cărți. Pentru voi s-au deschis cărțile din prima. Probabil chiar aveți mesaje aici extrem de importante pentru voi. Hai să vedem, dragilor, 8 de monede. Ce vrea să vă spună, la ce o să lucrați voi aici. Wow, la un nou început, o nouă șansă, o nouă victorie care se arată la orizont. E vorba de un nou proiect, o nouă persoană de la locul de muncă pentru alții dintre voi. Sau chiar putem să discutăm despre un nou loc de muncă, da? Dar e ceva ce ține de străinătate, de distanțe mari. Și ia uitați ce petrecere și ce bucurie aveți voi aici. Poate fi ceva suplimentar, da? La care lucrați. Hai să vedem ce-i cu 10 de monede. În familia voastră văd că e o bucurie, ceva frumos se întâmplă aici. Sau la voi în casă vă vine cineva. Hai să vedem, dragilor. Wow, vă vine o prințesă de bâte. Domnilor, ce faceți aici? Vă vine o persoană mai tânără în casă sau o persoană foarte dornică de aventură, o persoană sigură pe ea. De asemenea, văd că, sau nu neapărat mai tânără, e o persoană care îi cam place așa viața, o persoană care îi place să se aventureze, să spună lucrurilor pe nume. Și văd aici o răsturnare de situație. Ia uitați, ceva se termină, ceva bubuie și văd că în sfârșit parcă ies niște secrete la iveală. Aveți
parte de o perioadă foarte frumoasă. Hai să vedem ce-s cu banii ăștia, de unde vin. Că vă vin niște bani în următoarea perioadă. Sau cel puțin voi o să vă simțiți foarte siguri pe propria persoană, independenți, stabili din punct de vedere financiar, extrem de bine aspectați. Hai să vedem, dragilor, despre ce e vorba. Wow, e vorba de ceva ce tot ați așteptat sau bani care, nu știu, aflați că vin banii, dar trebuie să mai așteptați. Sau pentru alții sunt bani care vin așa încet și sigur pentru voi. Dar e vorba de o activitate care vă place vouă foarte, foarte mult. De asemenea, văd că pentru cei singuri aveți ocazia să cunoașteți o persoană nouă la zona, sau în zona locului de muncă sau printr-o persoană de la locul de muncă, într-o adunare de oameni, poate e o petrecere, e o întâlnire. Și în acest context văd că o să întâlniți o persoană care stă foarte bine din punct de vedere financiar, dar care o să vă pună așa foarte mult pe gânduri. Totuși văd o decizie a cuiva, o decizie de la nivel înalt, care are o influență asupra unui grup mai mare de oameni. Pentru unii e ca și cum, pe de altă parte, spuneți, domnule, ce bucuros, ce bucuroasă sunt, uite cât de mult sunt iubită de Dumnezeu, de univers, cum vreți voi să spuneți. Hai să mergem mai departe. Ce se mai întâmplă pentru voi în următoarele 72 de ore? Mai vreau cărți pentru voi. Poate reușiți să vă împăcați cu cineva sau să găsiți o soluție la o problemă de sănătate. Da? Dacă e cineva din trecut, e cineva care se întoarce cu gânduri serioase, dragilor, în următoarele ore, în următoarele zile. Dar eu tind să cred că cineva reușește să vă liniștească. E un suflet pereche aici, un suflet pereche, nu știu, care vă vede într-o lumină roz, într-o lumină frumoasă, pur și simplu, pentru alții dintre voi. Hai să clarificăm această carte, Temperanța. Cred că este singura arcană majoră de la voi din citire. Deci pentru voi e cu echilibru, dragilor, pentru cei de la numărul 3. Foarte multă pace simt aici din cărți. Wow, dacă sunteți femeie, foarte pozitivă o să fiți, foarte plină de viață și văd că e posibil să căpătați o mai mare încredere în forțele proprii și o să fiți dispusă să așteptați, o să fiți dispusă să spuneți lucrurilor pe nume. Pentru domni poate să fie vorba de o astfel de femeie care se întoarce din trecutul vostru, dar este cineva care vă oferă foarte multă împlinire, foarte multă mulțumire, aș spune eu. Poate e o persoană care are treabă cu internetul sau o persoană care este la distanță față de voi. Hai să vedem în continuare. Mai simt nevoia să mai iau o carte pentru voi. Pur și simplu urmează o perioadă extrem de frumoasă. Unii pur și simplu vă dați seama de valoarea voastră, vă dați seama de faptul că e bine să vă respectați, e bine să spuneți lucrurilor pe nume. Ia uitați, dacă e vorba de o problemă de sănătate, să știți că o să găsiți un remediu și poate chiar ideea aceasta de a fi pozitiv, de a face sport, iarăși v-ar ajuta foarte mult. Posibil cineva chiar să vă sugereze așa ceva. Sau pentru alții e o situație în care acești bani sau aceste reușite care apar, pur și simplu vă mulțumesc pe dumneavoastră din punct de vedere spiritual, din punct de vedere emoțional. Bine, vă și bucurați de ei fizic, dar e ca și cum liniștea sufletească, da, contează foarte mult aici pentru voi. Încercați să fiți atenți la un bărbat care are o funcție de conducere sau este un bărbat mai bătut în cap, cum s-ar spune. Sau o persoană, da? Dar pentru cei mai mulți e vorba de un bărbat, indiferent că sunteți bărbat sau că sunteți femeie, e o persoană căreia ori cam place să consume multe lichide, indiferent despre ce lichide, da, vorbim aici, și aveți grijă că această persoană nu prea are gânduri bune, adică ori vrea să fure de la voi informații secrete, ceva vrea să facă această persoană. Deci mare atenție, dragilor, pentru voi. Da? Și e o persoană care stă aici tăcută și căreia îi cam este teamă de voi. Dar pentru voi răsare soarele. Dragilor, aceasta a fost și citirea voastră pentru cei de la numărul 2.
numărul 3, îmi cer scuze. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri. Dragilor, acestea au fost citirile pentru voi, pentru următoarele 72 de ore. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și nu uitați să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și vă aștept cu drag și la alte citiri de tarot.